Salutare lume, sunt Ana și bine ați venit la un nou episod de Minat cu Dragoș de multiplayer. Da. Bă, unde ești? Unde ești? Pe undeva. Sunt la casă, care spart din ea. Unde ți-e casa? Nu știu, caut-o știu pe undeva pe acolo. Aoleu, omule. Man. Vin odată. Cine te omoară? Nimeni, eu căzui. A. Mă, unde naiba ești? Nu știu. Bă, dar eu sparg și după aia le pun. Unde ți-e casa aia, man? Stai că te caut eu. Nu știu, stai puțin. Stai că vreau să-mi fac un pickaxe. Uite, Două col. pickaxe-uri. Mă, unde spanac ești? În casă, mă. În ce casă? În aia formată. Dar unde N-aia. ți-e casa? Da, n-aia frămată. Hai, man, unde ți-e casa? Nu știu, mă caut. Așa, uite, te găsi. Vino încoace să te vadă lumea. Uitați în numele prin pământ. Steve, Da. Steve, uite-te încoace, bă. Da, ce vrei, mă? Uite-te încoace, Stai, urâtule. Stai, mă, ce vrei, mă? Ia uitați ce Dau urât. în tine acum. Bă, te bat, Bă, gata, nu, nu mă gata, mai, nu gata, mai, nu. gata, nu mă mai bate. Bun, asta e baza noastră, da? Îți sparge din casă 3 lemne. Și sunt și eu. Da, și mai e și Teo, dar el nu e pe multiplayer. Da, pentru că nu ne hotărâm cine vrea să aducă tableta. Da. 2. Vezi că îl spar și pe ăsta de sus. Bine. Știți ceva? Mă duc să o iau eu și mă conectez și eu și pom. Bine, Să-mi dai 3 de astea, 3 Mă conectez Trei și eu împreună cu voi. chestii de astea, mă. Le luai, mă, așteaptă. Îmi lași pe... Bă, ia uite la el. Stai puțin, nu face nimic tu. Bă, făcui 4 bețe, îmi fac unelte. A, las că îți fac eu un pickaxe. Sunt ceva minat. Ia-l. Ia-l da ce ia. Dă-mi, aruncă-l. Ia-l. Mersi. Am și eu. Bun, stai să spargem câteva, să găsim stone. Hai în pământ. Stai, mă, puțin să-mi fac și eu de asta. Fac eu mina. Nu, mie îmi trebuie... Bine, eu fac mina. Cum se cheamă, mă? Ăsta... Topor. Pickaxe. Topor. Topor? Topor îmi fac. Păi de ce să faci topor, mă? Păi îmi trebuie. De ce îți trebuie, mă? Fă 2. Bine, da. Am găsit stone! Da? Yeah! Da. Mami! Aoleu, e decât un cub care e fix în scara și nu pot. Ai, ei! Eu mai spart din casă. Găsi un stone! Am găsit și coal. Să-mi dai și mie. Da? Da, Găsești da. coal? Da, am găsit coal mult. Da, Dar-l dau încolo. Iau acum stone. Îți dau. Am făcut topor. Vino în mină să vezi cât să pai eu. Hai că vin. Vino, uite. Pun niște torțe. Dăm coal să... Vino încoace. Dăm coal să fac Hai să mai torțe. săpăm. Uite, sapă acolo. Uite, vezi colul. Ah. Uite. Te uiți la el. Credeam că... Mai? Da. Deci o să ne jucăm în multiplayer triplu. 3. Sau dacă nu ne lasă, se duce toată filmul. Stai că mă duc să fac 2 torțe. Bine, eu mai sap în mină. Aoleu. Pierdui. Aoleu. Să ne facem după armură din nou. Hai că-mi fac 2 torțe. Nu, făcui 8 torțe, pardon. 8. Bine. Că știm. Aoleu, aproape mi se dusă pickaxe-ul. Aoleu, poftim 4 torțe. Mă, unde-i cobblestone-ul? Doamne, masa aia. Ce mă? Unde o pusă-și? Ce mă? Aia, cum se numea? Masa din care să faci chestii, mă, cum se cheamă? Fă acolo. Crafting table. Crafting table, așa. Așa. Unde e? Păi a mea e la mine. Pune-o aici. O pun în mină, că poate mai dăm de ceva și... Da, pune-o în mină, că vreau unelte. Vreau Gata, să fac puse. unelte. Bravo. Bravo, bun băiat. Gata, mi-am făcut și pickaxe. Doar pickaxe îmi fac. Bă, Vezi dă-te. că pusei aici o torță. Era să te bat. Pusei 2 torțe.
Dă-te, mă! Mă, dă-te tu că era să te bat. Eu îmi fac pickaxe de piatră. Eu am făcut. Aoleu, și nu. Mai ai lemn, că îmi trebuie și mie niște bețe, bă. Bețe, vrei Gata, bețe? gata, nu mai îmi trebuie. Bine. Bă, ne trebuie un chest. Ce de chiar? Hai că mai și o pickaxe de piatră. Aoleu, dădui de piatră, nu se poate. Nu-mi place deloc. Nici mie, cui place? Stai puțin, că am 10 torțe. Să pun aici o torță mică. Gata. Bine. Hai să săpăm. În jos. Trebuie să dăm de o peșteră. Bă, mă, Păi tu dai mine, mă. Tu fă pe o parte, eu fac dai pe o mine. parte. Bă, nu mai da, bă. Nici tu nu mai da. Mai am torți pe aici. Te duci de mine? Nici măcar nu sunt în... Unde? Ah, nu știu. Bă, ce rapid sap eu. Unde te duci, mă? Nu știu, mă, departe. Eu sap în jos. Bă, dă-te. Să te dai tu. Dă-te tu că sap în tine. Eu sap cu mai mulți. Știi? Că sunt mai șmecher. Taci, mă. Bă, mi-a luat taică mie ieri, aseară, o minge de la Decathlon. Da? Da. Bă, gata, nu mai săpăm în jos. Că uite, Bă, da, că poate dăm de piatră nesipoasă, bă, poate bă. dăm de iron, poate dăm de iron. Hai să căutăm o peșteră, eu sap în față. Eu nu dau de piatră nesipoasă. Dă-mi o torță, pune aici o torță. Na. Faci eu tu. Unde ești, mă? Nu. Mă, dăm torța. Păi, ți-o pusei pe acolo. Ia-o Bă. și tu, sapă și tu. Ce n-ai? Eu ies din mină să caut o peșteră, pa. Bine, pa. Gata, dă și eu de asta nesipoasă. Poate dau acum de iron, să văd ce-ți fac în ciudă. Stai, mă, să fac și eu un chest. Mă, ne trebuie un chest. Mă duc să sap lemn. Bă, plecași. Da, pa. Îmi spune mesaj, știi? Plecați pe lume. Nu. Nu știu ce aici, vreau să ceva. Mă, dar Teo nu mai vine. Nu știu, să Vezi că merg să caut o peșteră, bine? Bine, du-te. Dacă nu ne mai găsești, pa. Bă, îmi trebuie și mie de astea, bă. Bă, să vezi și tu după mine dacă Bă, găsești. să vezi, bă, că săpa eu. Bă, Bă, ce pus să râmba atât de multe torți așa de sus. să sap și tu în partea mea. Nu ne Sapă și în trebuie partea atâtea mea. torți, nu ne trebuie atâtea torțe. Sapă și în partea mea, mă. Nu pot acum. Hai, mă, leneșule. Leneșule. Eu săpai mult, poate dau de ceva, șmecher. Poate dai de o peșteră, șmecheră. Mă, mi-e foame. Dă-i de iron, gata. Bă, bravo, bravo. Bă, dă-i de iron. Bravo. Bă, mamă, cât de mult e iron aceea, bă. Vezi că vin. Când vin, nu mai ai iron aici. Gata, luai pe tot. Vin în partea ta. Îți zisei că dau de iron. Dacă nu... Ia, mă, unde te duci? Du-te pe aceea, am iron la mine. Vino să mă prind. Nu, că... Bă, dă și mie, bă, iron. Cât iron ai? 4. 4? Stai, bă, nu mai săpa. Mă, suntem echipă, mă, ce n-ai? Tu cât iron ai? 4. Și eu. Bravo. Hai să plecăm. Hai. Bine că veni și tu în peștera mea, că era ironul meu. Eu, bodos. Dă-mi-le, mă, pe toate să fac un furnal. dă-te. Dă să le fac pe toate să fac un furnal. Să le... Nu, mă. Dă, mă! Nu, vreau să-mi fac un pickaxe. Eu îmi fac un furnal și... Păi mai întâi trebuie să o topești. Fac cui furnalul? Da? Ce naiba? Când? Deci acum. A, și eu acum. Gata, am făcut și eu. Hai să punem aici. Ai lemn. Nu, dar hai să punem... Eu pot să-i îmbăț. Poți să-și îmbăți? Poți să pui orice. Știu. Uite, Știu. poți să pui și pickaxe-ul. Stai să văd câte îmi trebuie pentru pickaxe. Gata. Câte? Mi le-am pus. Unde prăjituri pickaxe-ul? Oh, lol. Îmi trebuie 3. O, mă, mai... Bă, îmi dă 2 și... Bă, ce prost pot să fiu, bă, îmi dă 2 ăsta. Bă, eu mă duc să mai iau lemn când... Ia și pentru mine unul. Vină cu mine. Nu, stau să prăjesc. Da? Da. Și Să nu-mi iau fur și pe mea, bă, nu fi. ce să-ți formă? Să-mi iei și astea ale mele, să nu mi le iei te rog. Nimic, nu. Ma, ce... Bă,
A, valurile mele se prăjiră, doamne rog. Cum? Să nu mi le iei, bă, te rog. Am doar două. Shit, mamă. Gata, veni Teo cu tableta. Ce proastă sunt. Veni Teo. Bine, merg după lemn. Vezi că fărâm din casă puțin. Nu contează că și eu fără puțin. Acum am făcut casa pe creativ ca să se pun din ea, cred. Eu iau 4. Eu iau multe. Eu iau 4. Eu iau 5. Ieșim după și luăm. A, de fapt și eu iau tot 4. Da, Ieșim, veni mă. Teo, da, veni Teo. Eu luai 5. Da, ieșim după și Da, se luăm. uite. Bună. Bună, Teo. Bă, eu găsi iron, eu. După Și aia eu. veni Ana. Dă-te, mă, daci. Lua tableta, Teo. Gata, se conectează la noi imediat. Bine. Vezi că noi nu ieșim din lume. Deci sunteți încă în filmare. Da. Da. Că nu știam. Gata, poți să ai iron să se fiarbă. Nu minăm și noi mult ca să nu vă plictisim și pe voi, da, men? Nu e o problemă. Mie nu mi-arată lumea. Și ce să-ți facem noi, mă? Păi Teo? intră pe... Internet. N-am bețe. N-am. Mă, unde sunteți voi? În casă. Gata, am pickaxe iron. Bine că veni și tu să-mi iei iron meu. Da, mă, noi suntem echipă, mă. Mă. Casă. Care e internetul? Internet. Nu? Unde-i Da. parolul tău? Ăsta. Care e? Primul. Primul. Sau al doilea. Nu știu. Eu. Parola? Mi-e foame rău. Bă, eu pot să-mi fac de asta, să tund cu aia, să ne facem pat. Dă-mi o torță, Da, îmi dai o trebuie- torță. Nu mai am torță. Bine, spag aici. Dacă mă conectez și eu. Oh, îmi luai pickaxe de iron. Și eu am de mult. Acum o să-mi iau și o lopată. Eu îmi luai un pickaxe și o lopată. Dacă vrei, ia și tu, că-ți mai rămas un... De fapt, nu știi ce neba. Nu-mi iau. Bă, nu-ți consuma, bă, ăsta de iron. Mai întâi hai să ne se consume. Uita de alt iron. Îți trimit un mesaj. Bine, hai, gata, că plictisim lumea. Hai să încheiem filmarea. La revedere, lume! Nu uitați să vă abonați! La revedere!